că poezia a fost un univers de refugiu, de realitate grea, chiar cruntă uneori, a copilăriei dumneavoastră. Deci poezia a devenit cumva zâna cea bună, care probabil că la botezul sfânt v-a dăruit acest har și de aceea l-ați simțit de timpuriu. Am să citesc pentru colegii mei prezenți poezia care mie l-a plăcut în special, de mic. De mic copil am scris în gând, apoi l-am rânduit pe foaie. Zâmbeam și mă trezeam că plâng, iar versul mi se făcea o ploaie. Când plouă, mă așez și tac, lăsând ca stropii să mă ducă, în altă lume mă retrag. Și mi cuvântul deal și lungă, oglindă-mi sunt, cale de pace, un pix, cafea și foi curate, pisica toarce, ploaia tace, inima mea e un ceas în carte. Probabil e un miracol să poți simți, fie și intuitiv, destinul tău. Eu liric mărturisește că zâmbeam și mă trezeam că plâng, respectiv zâmbetul și plânsul eului liric în devenirea poetului sunt cele două stări antitetice, ca două maluri ale râului destin, în care se zbucimă un creator în procesul actului de creație. De asemenea, ca niște impresii, poetul și opera sa, ideea creatoare de valori general umane, care este și cea mai de preț. Oglindă sunt, cale de pace, un pix, cafea și foi curate, iar în versurile în altă lume mă retrag și în cuvântul deal și lungă, putem deduce că altă lume este lumea recreată, iar cuvântul deal și lungă, o metaforă simbol al plaiului nostru existențial neolitic, conform și teoriei spațiului neolitic al lui Lucian Blaga.